Mă, când îi fut una în bă. Tu ce acui dai cățau? Hai, pidarasule, vină la mine. Vină suca la mine. Lobata ți-a dat. Bun? Vină la mine. Tu ce ai, petuhule? Te mă alegă pulă. Dă-ți te fută în cur. Ce dau să așa? Obținem. Ce acui dai țâncule? Vină la mine. Vină suca la mine. Băi, poți să-mi să-ți închis de la mână, petuhule și e... Îți fut una în bală, nu mă zătăni. Mihai, ora liniștește, ora îl fut în cur. Din două una. Fute-l în cur, bă. Spune aia și liniștească. Spune, ori liniștește, ori îi fut una în bală. Din două una.